interfațe cu banana. Ia să vedem. Codul este... Hai, codul este. Mă, ce pana mea dacă eu dau să creez rom, de ce mă bag automat? Și cred că mă băga cu boți. Am romul cuiva. Și încă n-am rezolvat chestia asta de la romul, bagul ăsta. Te lăsat de brosas, nu m-au lăsat de brosas, dar n-ai ce să faci pe brosas în momentul de față. Până nu vine un update. Chiar nu ai ce să faci. Așteptăm acum pe 25 februarie să vedem ce se va întâmpla. Auzi, mă, Da, da, da. vrei să jucăm double skill-ul ăsta la Facebook? Mă, cum ziceți, mi-e indiferent. Codul e 994329. Mamă, se vede la fix de logo-ul acela. La fix se vede codul. Deci nu cred că mai trebuie să fii mai dic eu. Ia să vedem, să băgăm un antrenament. Bă, pe 25 februarie e ziua mea, mă, dă, mamă, brother, de ziua ta vine, bro, Talco. Ia-o pe asta. Când noroc.